I-am dat drumul. I-ai dat drumul? Stai să pornească și... Stai să dau și zoom out. Asta mare are zoom out. Hai să vezi că n-ai semnal aici. N-am semnal? Urcăm. Ia să vedem. Dă-te stâlpule. Nu se vede nimic. Wow. Ce frumos. Coloca cara assim no vídeo pra você ver. Nossa, Foarte fain. Hai că mi-e frică. Wow. E Notre Dame și acolo. Da, așa zic că acum vezi cum urcă, știi, în Montparnasse nu vedeai. Nu vedeai Montparnasse. Da, vezi. Frică așa. Să știi că e mai înalt decât... E mai înalt decât Montparnasse. Băi, aici. Bun, da, ce aveam prea mult ghinion dacă era a doua fizică nu se putea ști. Cred că e sperietură. Ce multă lume e... Unde? E în parc. Da, clar. Acolo mergem. Ajungi? Sau mai are? A ajuns, nu? Da, poate mai merge un pic. Și mi s-au împunat urechile? Pescări, da? Pescări, da.